Alo? Alo? Vrăjitoarea Elisabeta? Alo? Alo, bună ziua! Cu domnișoara Elisabeta. Da, Mă puteți da la telefon? da. Alo? Doar una. Am și o problemă. Am auzit că puteți ghici orice, la orice oră din zi și de noapte. Îmi puteți spune cum o cheamă? De ce dați cu număr privat? Păi, nu am credit. Nu aveți credit, dar credit aveți un dați cu număr privat. Da.